Ne aflăm în fața bisericii din Bezded, o construcție care datează din a doua jumătate a secolului al XVIII-lea și se încadrează ca tipologie arhitecturală în stilul bisericilor casă. Asta înseamnă că planul bisericii urmează planul unei case, cu cerdac pe partea lungă a construcției, deosebindu-se de o casă obișnuită prin trei elemente mari, și anume acoperișul boltit peste naos, turla pe partea de vest a bisericii și forma poligonală a altarului. În cazul acestei biserici este un pentagon. De la intrare putem observa o serie de simboluri, forme geometrice și vegetale care ne atenționează că intrăm într-un alt fel de spațiu, neobișnuit, protejat de divinitate. Și avem în principal cele două simboluri. Funia răsucită sau torsada, care și la ușa de la intrare și la trecerea dintre pronaos în naos, arată că toate se țin la un loc printr-un sens dat de divinitate. Al doilea simbol este dintele de lup, care și la intrarea principală și la trecerea dintre pronaos și naos are formă de strugure, simbol euharistic creștin. Dintele de lup a fost preluat din perioada precreștină a poporului român. După cum știm, lupul este un animal care își protejează familia, protejează haita. El a fost preluat și încreștinat în simbolurile euharistice. De asemenea, sunt biserici din lemn împrejmuite cu funia răsucită, tocmai ca să se arate că atât cosmosul, cât și lumea oamenilor sunt ținute la oaltă de sensul, de logica lui Dumnezeu. În stânga și în dreapta ușii de intrare avem simbolurile solare, soarele și luna. În pronaos, care este un spațiu destinat femeilor, avem pictate figuri feminine după parabola celor 12 fecioare din Evanghelia după Matei și în stânga ușii o scenă unică numită Cătana și moartea, care face amintire de perioada când tinerii români erau luați cu forța la oaste în timpul Imperiului Austro-Ungar. În naos avem tavanul boltit, care este o imagine a bolții cerești. Bisericile erau realizate tot de meșterii de case, dar acesta este un element distinctiv, specific bisericilor de lemn în general, și din Transilvania și din restul țării. Pictura datează tot din a doua jumătate a secolului al XVIII-lea, este realizată de un zugrav țăran, după erminia picturii bizantine, pe care o respectă în cea mai mare parte, dar o face să fie și personalizată. Dispunerea scenelor, de exemplu, în dreapta și în stânga cupolei, avem sărutarea lui Iuda, cina de taină, avem, bineînțeles, răstignirea în registrul al doilea al bolții, unde Hristos apare râzând. Odată cu biserica a fost strămutată și Troița, cu o înălțime de aproape 5 metri, ea are inscripția abia lizibilă 1754. Se pare că și biserica este din aceeași perioadă, ca edificare. În partea de sus, protecția din tabla crucifixului are data 1925, probabil data unei ulterioare restaurări a Troiței.